Mai sunt și astfel de zile când pleci la explorat, zile pe muchie de cuțit. Ce ați văzut a fost rezultatul, dar iată cum s-a ajuns aici. În acest episod vă ducem într-un labirint feroviar. Începem cu un mesaj din vremurile în care monstruosul comunism se dorea a fi rețeta globală a păcii. Se pare că am găsit o fostă sală de festivități comunistă. Ce ne-a uimit este că e aruncat așa pur și simplu și nu ne dăm seama de ce nimeni nu știe de ea. Și a rămas tavanul ăsta superb. Și lambriurile. Cel mai probabil aici se organizau nunțile și botezurile micuței comunități de ceferiști care popula cândva acest cartier mărginaș. Miros dubios de curat, nu miroase a căcat. S-au plecat copii pe aici, acolo e blocat. Dar era de așteptat să nu putem să mergem în tot corpul de clădire. E blocat aici. Cred că aici se mai joacă de prin divizia D. Nu știu terenul aici să fie avut asta în fața blocului. Da. Ne-am făcut cu noi speranțe cam degeaba. Că vom putea umbla liber prin toată clădirea. Înainte de a pleca, dăm peste 2 sloganuri socialiste șterse de trecerea anilor și peste un monument dedicat podului de la Cernavodă. Pare că am fi în noaptea morților vii. Era un nene mai devreme, n-am putut din păcate să-l filmez. Că nu am suficientă pe o să-i pun camera în față. Care ieșise la stradă cu spumă pe față, se pregătea să se bărbierească și ne privea foarte straniu. Și nu e nimeni pe aici. Copiii nu există, nu e nimeni pe afară. Drumeagul ne duce pe un izlaz devastat de secetă. Pare că suntem prin pădurea roșie din Cernobâl, dar nu suntem în Cernobâl. E dimineață, nici 10 minute, dar deja să se fie un soare tropical. Am speriat, erau șopârle. Avem un macaz. Să pregătesc țiuitoarea pentru câini, că nu știm peste ce dăm pe aici. Deja celebra țiuitoare. În scurt timp, ajungem într-un cimitir de locomotive. Se pare că nu le-au abandonat total pe astea. Nu știu, după cum vedeți, le-au pus sigiliu. Și au ăla că deci probabil că sunt și sudate, ca să nu mai poate intra nimeni în ele. Da, nu există cale să ne strecurăm în vreuna dintre locomotivele astea. Toate au ușile sudate. Altfel spus, locul este acum doar un teren al grafărilor. Suntem un pic ofiliți, cei drept, gândindu-ne că ne paște o zi neproductivă. Numai că, în mijlocul nimicului pârjolit de soare, Google Maps ne arată la un moment dat niște clădiri.
Am intrat în ceva ce pare a fi un atelier. Am fost cândva un atelier, sunt ruinele astea aici, sperăm să nu fie pasă. On est vraiment toute seule et ivre dans la forêt. Găstionuț. O delicatesă. Superb este. Dar uite-te cum arată el, zici că este Jean-Paul Belmondo într-un film care e gangster, da. Dar vezi, este chiar incendiu, este de mai avem încă una pe simeze. Oh, e splendid. Seamănă cu actorul din Noaptea Vânătorului. Da, am uitat cum îl cheamă. From the Night of the Hunter. Avem pe deasupra noastră, nu știu ce ocazie, dar toată ziua au zburat avioane F-16. Ai senzația că dintr-un moment într-altul îți dau cu torpila în cap. Îți dau cu racheta. Alte ateliere stau pitite în vegetația sălbatică. Locul pare un soi de no man's land. Sau ne lăsăm noi păcăliți de aparențe? Cred că aici reparau vagoane. Iată și ganterele lui Gulliver. Curată este aici. Nu poți absolut deloc să respiri. Să vedem aici ce... Deci ce avem? Avem buloane, capac, bară furcat scurt, atenuant și suspensie, port sabot simplu.
Ia uite, Ionuț. Găsim o ușă deschisă spre o clădire de câteva etaje. Nu putem rata o asemenea ocazie, așa că ne aventurăm înăuntru. Mi s-a părut că am văzut o umbră în acea cameră. Pulsul ne bubuie deja. Dar riscăm și mergem mai departe. Mie este că de asta era deschisă, poate cineva aici. Auzim de afară niște voci de bărbați, sau cel puțin așa ni se pare. Da, se pare că sunt paznici și se pare că paznicii s-au alertat. Ca să mă pot mișca în voie și să fiu complet atent, mi-am pus camera în buzunar, dar pornită, ca măcar să înregistrăm o parte din ceea ce se întâmplă. Hai până la etaj sus să ne uităm pe geam, să vedem dacă vedem ceva la stradă. Păi chiar sunt unii afară la clădire. Nu pot să cred. Simt ce vezi pe geam. Ce? După afară. Sunt... Nu știu, sunt doi care vorbesc, dar nu-i văd doar câinele. O să Și fie m-au chemat poliția. ăștia poliția? Am pus-o. Cum le explicăm ăstora că ce căutăm noi aici în clădire? Vreau să vorbim cu ei și le spunem. Habar n-am. S-a blocat creierul. Rămânem să negociem sau nu știu. Acolo se uită în clădire acolo. Are un ciomagă, mă, uite pe ciomagă. Ceva cu câinele unde nu știu, cred că să facă câteva. Când a intrat în clădire, s-au comoră că s-au auzit voce. Hai să ieșim, hai să ieșim. Hai pe aici, hai. Ia.
În sfârșit am ajuns în siguranță la mine la scară. Avem o bere. Deci ce ați văzut acolo, că mă bandajam eu, am fost pus în următoarea situație. Acolo în clădire, la un moment dat, noi am văzut o sală. La care vom încerca să ne întoarcem la un moment dat. Da. Nu era o sală, era un muzeu ce Muzeu, avea încăperea aia. Și am zis mai întâi să ne asigurăm că nu e ceva, pentru că auzisem niște voci afară, dar s-auzeau greu din cauza avioanelor care tot zburau pe acolo. Și a început panica după aceea când i-am auzit că au intrat în clădire. Erau afară și clădirea în care eram noi avea 2 etaje. Noi eram la etajul 1 și ne-am dus la etajul 2 și m-am uitat pe geam și am văzut un câine. Era un câine lup. Și am zis, câine lup, am asociat poliție, ceva de genul. Și zic, frate, a venit poliția. Pe care ne-am gândit să coborâm și să vorbim cu ei, dar nu era o idee foarte bună pentru că noi eram deja în clădire. Unde am intrat în clădire... A zis și că un nene la bustul gol avea ciomag. Da, avea ciomag. Cum am intrat în clădire, ușa era un lacăt care nu era închis, dar în momentul în care noi am intrat în clădire, ușa nu stătea închisă și mi-am luat o mănușă de-a mea și am legat-o prinăuntru ca să țin ușa închisă. Și când am văzut câinele lup, am zis, mamă, poliție, Liviu a zis să coborâm, să vorbim cu ei, să le spunem cum am ajuns acolo, să negociem oarecum. În timp ce ăștia se apropiau, deci pe mine ne-a tot vorbeam în fața clădirii acolo. Am coborât până la parter și înainte să iasă Liviu afară, i-am zis, stai. Și am stat, ne-am oprit, era o gaură ce e drept prin ușă. Ne-am uitat prin gaura aia, stânga-dreapta, nu se vedea absolut nimeni. I-am zis lui Liviu, hai să ne întoarcem. Ne-am întors iarăși la etajul 2, ne uitam pe geam și până la urmă am coborât la etajul 1 și mai era o încăpere în care nu intrasem înainte, era o toaletă care de fapt avea un geam spart și dădea pe acoperișul clădirii. Și în momentul ăla mi-a aprins beculețul și zic, stai un pic că mai avem o variantă de scăpat, să ieșim pe acoperiș. Așa, și în momentul în care Ionuț a început să se strecoare prin gemulețul ăla, eu încă nu eram convins că trebuie să plecăm, să o zbughim. Eu tot insistam pe diplomație, să mergem să negociem cu acei 2 neandertalieni care acum, unul era la bustul gol, privind lucrurile un pic mai limpede, mai lucid, cred că ne-am fi mâncat bătaie. Nu cred, ori bătaie, ori cu poliție, se lăsa nasol. Și atunci Ionuț a fugit, a ieșit, am vrut și eu să ies, în panică nu mi-am dat seama cum să ies, efectiv ca un cretin m-am băgat cu fundul, încercam să ies cu fundul și am observat că mi s-a blocat ceafa. Și atunci am zis, în timpul ăsta ei intraseră în clădire, că îi auzeam și urcau pe scări și vorbeau. Da, ei urcau pe scări și vorbeau și în momentul ăla ce am făcut? Exact ca un înotător, prin gemulețul ăla, nici acum nu cred ce precizie am avut, am sărit prin geam așa, pur și simplu. Ca și cum aș fi plonjat în apă, numai că cum am sărit eu, am luat un ciot de geam, s-a și auzit spărgându-se și m-a tăiat aici. Asta este, e pe venă m-a tăiat, uite că se și vede sângele, că încă nu s-a oprit, cred că sângerarea. Deci mi-a tăiat puțin vena, mi-a crestat-o așa, sper să nu am vreo problemă. Dita mai sângerarea. A fost oribil. Că ți-a căzut telefonul. Ah, da, și în timp, evident, după ce am sărit, mi-a căzut telefonul din buzunar, mi-a zburat înăuntru în toaletă pe jos și a trebuit să mă și întorc după el. Și în timpul ăsta fugeam disperat, noroc că am memorat de afară unde era o scară exterioară de asta de incendiu. Care ne cobora la mașină, fix la mașină. Și pe acolo am coborât, dar eu pot să jur că mă așteptam să dăm de cineva la mașină. Deci mă așteptam efectiv să fie cineva la mașină care să ne aștepte acolo. Nu a fost nimeni. Am deschis mașina în timp ce coboram pe scară, ne-am suit în ea și am plecat în 2 secunde de acolo. Timp în care îi vedeam pe ăștia în oglinda retrovizoară că ei ieșeau din clădire. Am găsit acolo o mină de aur și nu uităm de ea. O să venim noi cândva, nu acum, dar o să venim cândva.